Într-o împărăție cam ploioasă, trăia un împărat și o împărăteasă, ce aveau cum se cuvine și un prinț, singur la părinți. Prințul era de 6 anișori, dar miorlăia din noapte până în zori. În loc de vreau, spunea miorlau și tot miorlau pentru nu vreau. N-am înțeles, veți spune voi, ce-i ăsta, prinț sau episoi? Te rugăm să nu-ți urmezi povestea până nu ne lămurești acestea. Răbdare, dragii mei copii, și singur vă veți lămuri. Deci, cum spuneam, cu prințul miorlăit deloc nu era lesne de trăit. Când îi se aduceau bomboane, el miorlăia că vrea baloane. Și în loc de baloane, el miorlăia că vrea tromboane. Și în loc de tromboane, el voia baloane, dar niște baloane cu gust de bomboane și în care să sufle ca niște tromboane. Astfel de dulciuri, vai, nu se găseau. Și prințul miorlăia, miorlau, miorlau. Miorlau că iarăși plouă, miorlau că afară-i soare, miorlau că-i zi de lucru, miorlau că-i sărbătoare. Părinții nu știau ce să-i mai facă, numai să tacă. Îi aduceau în fiecare zi 1101 jucării. Căișori de lemn, puși de tras la semn, gume și creioane, rațe dolofane de celuloid și căței și mâțe și păpuși semețe cu ochi ce se închid și iar se deschid. Ah, dar prințul nostru nu tăcea de fel. El voia ceva știut numai de el. Ceva rotund, dar și pătrat. Nu prea subțire, dar și lat. Bun și la spart și la mâncat. De o culoare, nu știu care, dar nu pe cea pe care o are. Miorlau, de ce e luna lună? Miorlau, friptura nu e bună. Miorlau, vreau să mănânc compot. Nu vreau compot că nu mai pot. Miorlau, că nu mă plac deloc. De ce am nas și nu am cioc? Ei, și pe urmă, ține-te. De ce-s cocoși-cocoși? De ce sunt roșiile roșii și vinetele-vinete? Albiși împăratul, albiși împărăteasa. De atâta miorlăială se îmbolnăvise casa. Canaria surziră, cățeile și nară, iar caii se mutară cu tot în altă țară. Bostanii și verzele părăsiră grădinile, fugiră găinile, zburară și berzele. Și se făcu, pe câte știu, în jurul prințului pustiu. Doar mâțele sosiră toate, cu cozile încârligate, torcând de zor la prințișor. Sfrrr! Sfrrr, ce pisici cu ochii mici, ce motan năzdrăvan. Și începură să-l ațâțe, miorlăind motan și mâțe. Miau, miorlau, hai cu noi, nu ești prinț, ești pisoi. Nu mai sta, vino încoa, de-acum șoareci vei mânca. Colții tăi ori știi să roadă și o să-ți crească o coadă, coadă. Gheare, gheare la picioare, blană moale pe spinare. Sfrrr, sfrrr, ochi ceacâri și mustăți și o să te ferești de băți și de cei cu colții răi, de dulăi și de potăi. Atunci prințișorul, de frică să nu se prefacă în pisică, uită de miorlăitul lui, firește, și prinse să vorbească omenește. Pisicile plecară, tiptil, tiptil. Acesta nu e pisoi, ci e copil. Și foarte bosunflate fură ele că au putut astfel să se înșele. Dragi copii, povestea e gata. Să vă duceți imediat și la mama și la tata și să le spuneți răspicat: iubiții mei părinți, nu vreau să fiu și eu un prinț miorlau. Mulțumesc!